Hei, salutare tuturor! Astăzi la Campus Jurnal vorbim despre afaceri. Despre omul de afaceri Feliciu Paraschiv, care face parte din campusul ce se construiește în Vrancea. Ce ziceți de un job garantat la finalul studiilor? Puțin dintre dumneavoastră mă știu. Sunt directorul general al companiei Paco Supermarket din Vrancea, o companie care operează cu 18 supermarketuri și un cash and carry. Avem 500 de oameni, 500 de angajați în echipa noastră, colegi le-aș putea spune tuturor, și am dezvoltat pe 2024 o cifră de afaceri de 53 de milioane de euro. Suntem o companie foarte puternică, suntem pe locul 21 în top retailer din România, discutând aici de absolut toți retailerii din România, de la cei mai mari până la cei mai mici. Pentru Paco, nevoia de forță de muncă este eminentă. Învățământul dual vine ca un sprijin pentru noi, pentru că odată vom lua niște tineri pe care îi vom pregăti, după care vom avea poate șansa sau norocul să rămână la noi în companie. În sesiunile de practică vor face exact același lucru pe care l-au făcut în teorie la școală, îl vor face în practic la noi. Faptul că el e pregătit, el poate să asceadă către niveluri și către poziții de top mult mai repede. Asta e un mare avantaj. Noi avem tineri care au reușit să facă chestia asta și conduc unități și au, să zic, 23-24 de ani și conduc unități cu 33 de angajați, să vă dau un exemplu. Se vor putea angaja foarte, foarte ușor. Nu va mai fi nevoie să mai treacă prin interviuri complicate, prin perioade de probă, prin perioade de test. Pentru că noi știm cu cine vorbim, i-am avut la noi în practică 3 ani de zile, poate, și ușa e deschisă. Cea mai mare bucurie pentru mine personal ar fi ca tinerii să rămână în țară și pentru asta fac tot posibilul ca om de afaceri să găsesc condițiile și sprijinul să le dau suficient să poată să rămână în țară, să găsească un loc de muncă decent, la un salariu decent. Urmărește-ne pe toate platformele de socializare, află mai multe despre campusul ce se construiește aici, în Vrancea. Eu sunt Bianca și vă aștept la următorul jurnal.